Bun găsit, dragii noștri! Sunt Nicoleta Dumitru, împreună cu Cristel TV. Ne aflăm într-un loc frumos astăzi, în ziua florilor, o zi frumoasă. Da. Mă aflu într-un loc superb, cum am spus, într-un loc plin de flori. Am alături de mine pe doamna Elena Păune. Doamna Elena Păune este aici prezentă. Magazinul îi aparține, Da. florăria îi aparține. Suntem în Torrejon de Ardoz de această dată. Mai exact Cai unde, doamna Solana. Elena? Cai Bine v-am Solana, găsit. bine ați venit. Cu mult drag. Chiar Duminica Florilor, chiar vă aflați printre flori. Printre flori, frumos. S-a potrivit așa de bine și în preajma sărbătorilor pascale și ziua mamei și vă mulțumesc că v-ați gândit și a fost ideea dumneavoastră să mă afle cât mai multă lume, mai ales românii, pentru că fiind atâția ani în Torrejon, este nevoie de cineva care se pricepe, care are experiență pentru o nuntă, un botez, evenimente. Câți ani de experiență aveți mai exact, ca să știe cei de acasă? Nici nu mai știu. Din 83. Wow! După terminarea horticulturii am lucrat numai cu florile, sera de flori, apoi după anii 90, cum au început privatizările, ne-am făcut micul negoț, era un afeu, apoi o societate. În România. Și la un moment dat, adică mai bine zis în 2004, am hotărât să venim să facem bani ca toată lumea. Zic, stau un an, doi și gata. Și am ajuns la vreo 16. Și încă ne aflăm aici, în Spania, în Torrejon, mai exact unde a spus, unde sunt ne aflăm acum? Solana, numărul 6, peste stradă de Biserica Ortodoxă Română. Cât aproape de Biserica Ortodoxă Română de aici din Torrejon. Aici o găsiți pe doamna Elena. În fiecare zi lucrați? În fiecare zi program dimineața de la 10 la 2:30, după amiaza de la 5 la 9, de luni până sâmbătă, și duminica, fiind biserica și având români care au nevoie, avem deschis și duminica de la 9 la 2. Dimineața, programul de dimineață. Foarte frumos. Dar venim mai devreme. Foarte frumos, da, duminica, foarte frumos. Mai venim. Cum a început pasiunea pentru flori? Cum a început? Da. A început în 83, cum ați spus, dar... Da, lucrând în domeniul acesta și în țară, dedicându-mă decorațiuni să decorăm nunți și botezuri, prietenii din orașul respectiv, exact din 2004, am avut botezuri, de la unul la altul s-a aflat de mine, din cunoștințe, prieteni, familiare. Și făceam, cei cu care am venit. De unde sunteți, din țară mai exact? Din Slatina, județul Olt. Și toți cei care m-au adus sunt de acolo, prietenii mei cei mai buni, și am început să împodobesc lumânări când au fost evenimente. În 2005 se făceau numai botezuri. Din 2010, mai mult sau mai puțin, au început nunțile. În 2010 mi-am făcut o nunta de argint. Și fiind aici la biserica din Torrejon, nu existau atunci decât 2 restaurante cunoscute, la care am mers și am făcut câte un botez. În ce an ați venit, mi-a spus? În 2004. În 2004 ați venit în Spania. În 2010 am făcut, bine, am încercat între timp să mă duc în țară, că ideea a fost să venim să facem bani și să cumpărăm localul, dar a fost imposibil. Știți cum e, toată lumea vine ori în vacanță, ori pentru o perioadă scurtă de timp. Da, să faci ceva și să pleci. Eu, cel puțin cu cine m-am întâlnit și cu cine vorbesc, deja aici ani și ani. Bine. Am încercat în 2008, pe la jumătatea anului, să mă duc să fac ce îmi propusesem, și cum în țară e foarte greu. Ai controle la orice eveniment, știți cum este, nu te ajută statul. Nu te ajută. Aici nu am avut probleme niciodată, asta chiar țin să menționez. Da, nu știu dacă mai trebuie adică să spun. Adică n-ați avut probleme în nu știu dacă mai trebuie să spun, dar de 1-2 martie, știți, trebuie să veneau fel și fel de controle. Da. Dar nu îi lasă pe micii întreprinzători în țară să avanseze din cauza birocrației, mai bine zis. Și am venit înapoi și în 2010, când mă aflam aici la biserică cu lumânările împodobite, chiar o doamnă preoteasă m-a întrebat cine vi le-a împodobit și i-am spus eu, pentru că eu am uitat să spun, din 2005 am mers să cumpăr o floare de Pascua pentru seniora mea unde lucram și am cunoscut florăria Carlos din San Fernando, locuiam și lucram,
Și ne-am împrietenit. Zice, am văzut că eu mă pricep așa, cunosc florile, companierul este român și de ziua următoare ne-am împrietenit. Când erau evenimente, mergeam și le dau o mână de ajutor. Foarte și frumos. suntem prieteni până ziua de azi. Foarte frumos, foarte frumos. Și îi salutăm atunci, pe această cale, da, dacă doriți să-i salutați. Și lumânări de botez veneau românii și întrebau și ei nu știau. Da. Lumânări se găsesc și la ei de botez micuțe, dar nu știau că se împodobesc așa. Și am colaborat cu ei, eu le-am spus cum să împodobesc și așa am devenit prieteni și ne-am ajutat și acum vin ei și mă ajută pe mine când am nevoie de zilele mai speciale cu vânzare. Așa este frumos să fim oameni, să nu uităm, adică să nu uităm în primul rând să fim oameni, să nu uităm de omenia din suflet și respectul de cel de lângă Bine, s-a noi. jubilat, a închis florăria, a predat-o mai departe, deci dar păstrăm legătura. Da. Păstrăm legătura. Și în 2010, când doamna mi-a zis, da, de ce nu puneți, acum a apărut internetul, nici nu știam unde să facem. Tehnologia. Chiar aveam un afiș acolo. Noi facem primul nostru afiș, numele, și puneam pe internet sau pe afișe pe la biserici, pe la restaurante, cărți de vizită, până ne-am făcut cunoscuți. Și la un moment dat mă întrebau cât mai des tinerii, dar acolo în Torrejon aveți biserică românească și magazin? Zic, nu, acasă. Păi și unde e asta? Păi în Loeces. Unde mai vine și asta? Și apoi am zis, dom'le, aici în Torrejon, că este mai cunoscut. Torrejonul e foarte, foarte cunoscut și este pentru mai cunoscut. Biserica Ortodoxă și sunt foarte mulți români și că este aproape de aeroport. Da. Și posibilități de autobuz, de tren, zic acolo, luăm un local mic și facem cel mai mult pentru români. De cât timp sunteți aici în Torrejon? Cu localul din Torrejon? Împlinesc 6 ani. 6 ani? Da, dintr-o de cât mai mult, să zicem, mulțumesc frumos. Un loc frumos, un loc micuț, foarte frumos, plin de floricele. Cu siguranță o să vedeți cei de acasă. Doamna Elena este o scumpă. Mulțumesc. Și o să vă ajute în tot ceea ce doriți, nunți, botezuri, orice eveniment din viața fiecăruia. Mai nou, întrebându-mă pe lângă lumânarea de botez, dar trusou de botez, am început să aducem și tot ce se necesită pentru un botez. Vedem aici că aveți costumașe, costumașe tradiționale, rochițe și costumașe de băieți, lumânări și trusoul care trebuie luat la biserică. Lucruri foarte, foarte frumoase. Cu lucrușoarele specifice botezului nostru. Da. Cele tradiționale, eu țin să menționez că le iubesc, le ador. Da, am văzut. În momentul când ați intrat, eu sunt cu tradiționalul mai mult. Țărâncuța și de... Da. Și ea și pus aici, doamna. I-am pus aici lângă mine, eu ador aceste lucruri. Aveți un magazin micuț, foarte frumos, vă felicit din toată inima pentru tot ce faceți. Și eu vă mulțumesc foarte frumos că v-ați gândit și v-ați... Deci, încă o dată să spunem pentru cei de acasă, unde vă găsiți, unde vă aflați mai exact, ca să știe unde să... Da, Floristeria Elena, ne găsiți în Torrejon de Ardoz, Calle Saloana, numărul 6, aproape de Biserica Ortodoxă Română, și pe Facebook Floristeria Elena, sau Lumânări Nuntă Botez Spania, pentru că noi l-am făcut în românește cu gândul că românii caută în românește și deci aveți o pagină de Facebook care se numește Lumânări Nuntă Botez Spania și atunci văd toți din Spania și Floristeria Elena. Da, foarte în afară pagina personală, dar omul când caută lumânări, chiar dacă scrie Velas, îi apare. Da, dacă scrie lumânări, dacă scrie Floristerie Serca, Torrejon, apare. Este, este pagina de mulți ani, mai ales cea de Lumânări Nuntă Botez, și apare prima. De când a apărut internetul am făcut-o, pentru că înainte lucram așa, prin cunoștință, așa cum v-am spus, m-am făcut autonom ca să pot să merg să cumpăr din almacene. Să vă ocupați mai mult. Am făcut și o mică publicitate la Radio Românul și așa mai m-au aflat și cei din împrejurim, din afară de Madrid și din alte... cei care ascultă Radio Românul. Adevărul că sunteți situat într-o zonă destul de bună, zic eu. Da, Torrejon. Aici în Torrejon, cum a spus și dumneavoastră, este... Nu e cum e Loecesul meu. Este... mai cunoscut, mai cunoscut, este un oraș mai mare. Populat, sunt și restaurante. Sunteți aproape de Biserica Ortodoxă. Da. În fiecare duminică ne ocupăm și de biserică, decorăm, ne place. Decorați și biserica. Da, cu flori și afară și... Deci biserica de aici este decorată mânuțele dumneavoastră. Da, de mânuțele mele și al câteva persoane care vă ajută. Care mă ajută și care contribuie. Sunt mulți români cu suflet. Foarte frumos. Da.
Sunt mulți oameni cu suflet și asta este foarte important. Și așa trebuie să fim, mai ales de ce ni s-a întâmplat de un an și nu mai contează nimic decât omenia. Da, ar trebui chiar să ne dea de gândit. Da, și în perioada pandemiei eu puteam să vin, că aveam permisul de deplasare și cum mi-au rămas flori, gândul era să le duc la biserică. Pentru că eram închiși, era totul mai trist. Era totul mai trist, nu era circulație. Decât prin telefon să faci o comandă, să o duci acasă, nu aveam voie să deschidem. A fost o perioadă care trebuie să o uităm. O perioadă din viața noastră mai urâtă, într-adevăr, pentru unii a fost poate mai greu, mai urât. Și încă mai este. Și încă mai este, da, și încă mai este aici și printre noi și în toată lumea. Trebuie să trecem și pe asta. Trebuie să fim, adică să mulțumim Domnului, să fim sănătoși. Asta este. Să fim sănătoși cu toții, că asta e cel mai important. Că dacă e sănătate, ceva trebuie să facem. Normal. Să ne mișcăm, dacă avem sănătate, restul că e mai puțin greu, că e mai greu, dar sănătatea este pe primul loc și omenia. Corect, corect. Deci aici o găsiți pe doamna Elena, în Torrejon de Ardoz, aici aproape de Biserica Ortodoxă, strada Solana, numărul 6, localul 3. La numărul de telefon pe care o să-l afișăm pe ecran, o să-l vadă cei de acasă, numărul de telefon al doamna Elena. Și cele 2 pagini. Și aici vă așteaptă doamna Elena. Este o doamnă superbă, o doamnă drăguță. Mulțumesc. Vă așteptăm cu mult drag. Vă așteptăm cu mult drag, da. Vă așteaptă doamna Elena cu mult drag. Mai ales se apropie ziua de madre, coincide cu ziua noastră pascală. Ziua mamei la spanioli. Este ziua mamei la spanioli. Și noi avem copilași și la noi Paștele. Care respectă și copiii care sunt născuți aici, respectă ziua de madre. Da, sunt și părinți spanioli cu români și se respectă ziua de madre. Noi avem 2 zile de madre și pe o martie și acum. Să sărbătorim și de aici și de la noi de acasă. Respectăm tradițiile și din Spania și din... Pentru că avem, cum ar veni, e a doua casă, practic, aici. Exact. Deci pentru mine Spania... Majoritatea care suntem plecați. A doua casă este. Eu acum mă refer la cei din Spania. Cei care suntem aici în Spania, e a doua casa noastră. E... Foarte mulțumită aici. Foarte mulțumită sunteți, nu? Vreau să spun de statul spaniol. Că te lasă să te ridici și chiar te ajută la început. Te ajută. Da, asta e foarte important. Eu asta am făcut și în țară și știu cum este. Da. De 90, după Revoluție, e foarte greu. Aveam un român, care nu mi-aduc acum numele, care a plecat tot așa dintr-o țară unde a muncit mult să încerce să facă ceva în România și a pus pe internet: român, încă nu veniți că statul român nu e pregătit să vă primească. Și mi-a rămas așa chestia asta. El a cheltuit tot ce a agonisit să facă ceva în România și nu, zice, statul român încă nu e pregătit să vă primească. Da, o vorbă mare. Ajute, o vorbă mare, dar eu tot cu gândul sunt că să mă duc. Cât de curând să mă duc acasă, da. Acum, când o vrea Domnul. Cine știe când o fi și ce se va întâmpla și ce o veni. Atât ne dorim să fim sănătoși și să putem să ne ajutăm, să ne facem obiceiurile noastre. Aveți copii aici, că nu v-am întrebat. Nu, copii în țară. Că de asta suntem așa cu inima. Deci sunteți aici cu prezența, dar inima, sufletul este acasă. Da. Dacă nu ești cu familia, e greu pe partea aceasta. Da. Dar, vă zic, din punct de vedere financiar, am fost mult mai ajutați și lăsați în pace aici decât ați fost mult mai susținut aici, pe planul financiar. Da. Dragii noștri, noi sperăm că o să o vizitați pe doamna Elena. Este aici în fiecare zi, duminica doar dimineața. Când doriți, o contactați la numărul de telefon, la cele 2 pagini de Facebook. Adresa, v-a spus-o doamna Elena, este ușoară. Dacă auzi de Biserica Ortodoxă Română, mai toată lumea știe. Mai toată lumea știe. Vă așteptăm cu mare drag aici la doamna Elena să o vizitați. Poate vă place ceva, poate găsiți ceva care să vă placă. Și un suvenir. Am încercat să aducem și câte un pic ceva de fiecare tradițional. Și vă mulțumesc acasă. foarte mult și dumneavoastră și televiziunii dumneavoastră. Noi vă mulțumim că ne-ați primit și ne-ați primit cu brațele deschise aici într-un loc superb în zi de sărbătoare.
un loc frumos, unde se putea altfel decât aici. Da, Ziua florilor. Între flori, multă lume zice, ce e mai frumos să lucrezi în flori. Da, dar să vedeți că în spatele florilor e multă muncă. Corect. Da, ca în orice, cum zice și la filmă, dar să vedeți pe cei din spate cât muncesc, ca să arate bine ce vedem la televizor. Da, așa să arate totul perfect. Cel mai frumos e să lucrați între flori. E foarte frumos, dar e și foarte... Mai îmi zice soțul, nu știai tu din țară ce înseamnă florărie? Zic, nu, că nu ai sâmbătă, nu ai duminică, tu și lăutarii. Da. Nu ai sâmbătă, nu ai duminică, nu ai sărbătoare, nu, te duci acolo să-ți faci... Și când ai ceva de făcut, nici nu dormi bine. Da. Trebuie să ieși bine și de fiecare dată încerc să fiu cât se poate de perfecționistă. Sunteți perfecționistă. Și să ies cu ceva nou. Da. Dacă am fost, așa ziceam și în țară, dacă am fost prima, eu de fiecare dată la câte o sărbătoare, câte un eveniment, trebuie să am ceva nou, ce nu au ceilalți. Așa, din ce pot eu, dar să fie ceva nou, ce n-a fost și anul trecut. Ne-am adus până și obiceiul nostru de Paști, fac aranjamente pascale, de Crăciun, fac aranjamente de Crăciun, îmi primesc brad din țară, asta nu v-am spus. Adun brad, trimitem brad, fac aranjamente, cum să facem deci vă trimite și din țară brad, ca să fac aranjamente din brad, dar asta dinainte să am florărie, făceam la prieteni cadouri și de când am florărie coronițe, punem pe pagină aranjamente cu lumânări și brad și globulețe și de Paște am zis, dom'le, trebuie să facem ceva și de Paște, cu iarbă, cum era ouă la țară, țăranul, cu coșulețul cu iarbă verde și corect, cu ouă. Corect, foarte frumos. Și puișor și ouă și iepuraș, să facem așa un pic, să fie pe masa de Paști ceva semnificativ, ceva tradițional. Pascal. Da. Foarte pe lângă frumos. cozonac și toate cele, un aranjament, încă nu am pregătit, că de-abia în săptămâna aceasta o să pregătesc aranjamentele, dar am pus decât așa să avem, că suntem în preajmă, ce să mai începe săptămâna mare de astăzi. Da. Și am zis de aranjamentele pascale. Tot ideea mea așa a fost să aduc din țară cu ce era omul obișnuit. Bine, sunt copii care au venit de mici și nu știu, dar noi cei mai de vârsta mea știm că de Paști un aranjament nu lipsa niciodată pe masă sau de Crăciun. Cu specific românesc, tradițional, da, foarte frumos. Doamna Elena, vă mulțumim din suflet. Și eu vă mulțumesc frumos. Mai venim pe la dumneavoastră. Să ne mai vedem. Ne vedem cu siguranță. Și vă așteptăm cu drag pe toți cei care au posibilitatea să urmărească ce ați realizat noastră astăzi. Doamne ajută, Doamne ajută. E și prima și sperăm să fie bine. Prima noastră revedere nu, dar prima noastră filmare, prima noastră interviu. Sperăm să mulțumim din suflet, doamna Elena. Și eu vă bucur mult că v-am cunoscut. O zi sunteți bună, o doamnă extraordinară și cu mult drag, de câte ori este nevoie. Dragii noștri, la mulți ani tuturor celor care sărbătoresc astăzi numele de floare. Eu mă aflu printre flori. Mulțumim din suflet că sunteți alături de noi și vă așteptăm cu drag și data viitoare.